Vă salut cu mare drag. De la capitolul 1 până azi am zis să stau așa în repauzare, să stau să mă ascult, să aștept semnalele, să văd în ce ordine trebuie să explic și să trimit înregistrările cu tot ce am avut onoarea să văd, să simt, să trăiesc în zona asta. Spun unii paranormal. Mie nu mi se pare paranormal, mi se pare foarte normal. Cam pe aici ar trebui să fim cu toții, să nu mai fim atât de surprinși. Aoleu, persoana respectivă a văzut aia, a simțit aia sau a fost dus acolo. Și să fie declarat nebunul satului. Nu. Sunt oameni care știu, cred că și s-au întâlnit cu lucruri mai curioase decât mine, dar de frica celor din jur și de interpretarea celor din jur, nu au curajul să le comunice. Dar nu sunt singură. Știu că sunt mulți pe Terra care au avut acces la tot felul de curiozități ale așa zisei zonei paranormale. De fapt și de drept e o normalitate. Asta dacă am învățat noi să acceptăm și să recunoaștem și să ieșim un pic în afara fricilor impuse, ar fi mult mai bine pentru noi. Dar de ce oamenii sunt menținuți în frici și asta, nu stau eu să fac aici argumentări. Fiecare le știe cum le știe pe ale lui. Iar astăzi mi s-a zis să dau drumul la ultima mea conversație cu Dumnezeu, cu prezența lui Dumnezeu lângă mine, care a început într-o zi, pe la orele 13, așa ca să fiu un pic mai exactă aici. Am simțit nevoia să mă retrag la masa mea de lucru. M-am așezat la masa de lucru, nu știam ce am de făcut, mă uitam așa în de jur împrejurul meu, de ce sunt aici. Și după aia am înțeles că trebuie să stau liniștită și să las totul să decurgă de la sine. La un moment dat, prin deprinderile mele, deprinderea mea de grijile cotidiene și astea, am început să gândesc despre ce se întâmplă, despre toate știrile care îmi parveniseră în ultimile zile, vis-a-vis de războaie, de crime, dar eu nu prea stau la știrile astea care tot asta propagă. Dar am avut câteva zile în care a trebuit să stau și să ascult chiar și cursul politic actual, pentru că am niște prietene care sunt în cercurile astea politice și am avut câteva discuții cu domniile lor la care eu mai aveam cel și nu mai știam nici cine e prim-ministru, nici cine este președintele țării. Deci de acolo eram la un moment dat de ruptă și ieșită în afara sferei cotidianului și am captat câteva zile la rând și m-a copleșit o tristețe greu de redat. Cât am stat în meditația în transa aia, m-am gândit chiar din neolitic, din paleolitic, cu tot felul de flash-uri, vreau să vă spun că aveam, filme scurte, cum oamenii își fac rău unii celorlalți. Motivele nu mai stăm să le discutăm aici, dar parcă ne-am specializat în a ne face rău unii altora. Prin cuvânt, prin atitudine, prin lupte, mai mult sau mai puțin justificate, războaiele la fel, și m-a copleșit tot stând și văzând flash-urile respective. O durere de nedescris. Îmi curgeau lacrimile instant. Câtă durere știm să ne creăm unii altora. Câți oameni am văzut morți. Nu știu de ce aici, în războaiele astea. De fapt știu de ce, dar nu vreau să dau curs acestui răspuns pe înregistrările astea. Dar prea multă suferință. Prea mulți oameni duși în hora asta haotică. Mă gândeam cu durere că nu știm să luptăm să ne facem binele unii altora.
Nu știm să luptăm să ne menținem pacea. Pacea în noi, pacea celor din jur și lanțul păcii. Că dacă unul intră în pace și dă pace și celor din jur, există un lanț trofic și aici se răspândește. Ori tot ce vedeam erau fascicole de oameni bine intenționați, pe colo, de-a lungul istoriei, pâlcuri foarte mici, restrânse și aceia marginalizați, vai mama lor. Asta nu mai zic și stigmatizați de momentele istorice la care ei au parcurs și au trăit. O durere cumplită. Am simțit răul care îl facem terei. Am fost invitată, și aici o să mai deschid un capitol, dar la timpul lui, cum am fost invitată de marile caracatițe în zonele abisale, cum am fost invitată să văd durerea plantelor, vietăților care trăiesc la mică altitudine, la mică adâncime, de-a lungul apelor, atât curgătoare, cât și lacuri, cât și mări, cât și oceane. Și asta am să povestesc la momentul care va fi dat. În toată durerea asta mea, în plânsul ăsta așa, atât intern cât mă manifestam și lacrimogen, cu durere în mine, întrebam, Doamne, de ce? Doamne Dumnezeule, de ce toate astea? Bineînțeles că în fracțiuni de secunde am avut toate răspunsurile date, care nici pe asta n-am să le stipulez în niciun capitol, pentru că implică, știți foarte bine cu toți, foarte multe direcții și vreau să circul pe stradă cu capul pe umeri și nici să mă atingă vreo mașină ca din greșeală pe vreo șosea. Doamne, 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 Doamne. Și în toată durerea aia mea, așa, la un moment dat s-a stopat totul. Am intrat într-o transă de detașare, din care a început încet să mă învăluie iubirea din toate zonele de jur împrejurul meu, veneam spre mine, iubirea, iertarea, pacea. Nu există numai căldura iadului, există căldura iubirii. Acea căldura a iubirii era toată în jurul meu. Și am zis, Doamne, luminează-ne, Doamne, te rog din suflet, fă ceva cu noi. Nu se poate să trăim așa. Luminează-ne, deschide-ne sufletele la tot. Și a spus, cum de poți tu, iubitul meu, sufletul meu, viața mea, dragostea mea eternă, cum poți să suporți atâta durere care o facem, atâta ură care o propagăm, atâtea distrugeri pe lucrările tale, pe pământul tău, pe apele, pe toată zestrea asta frumoasă care ne-ai lăsat-o. Tu, iubitul meu, sufletul nostru, cum poți să accepti? La care, după un moment de pauză, mi se zice așa, răspunsul m-a învăluit de jur împrejurul meu în toată bula aia în care eram. Și îmi zice Dumnezeu că îl simți. Aici nu există loc de interpretare, că dacă a venit cineva altă etnie sau mai știu eu ce, cum îi numi, sau diavol sau nu știu ce, și că fățărnicii și nu merge, îl simți. Sufletul, alea 20 și ceva de grame, lăsate de Dumnezeu ție în tine, care știința încă nu i-a dat de capăt, nu a testat-o, știe, dar nu-i cunoaște compoziția și ce să mă fac, ia uite-mă, foarte bine, nu-i de nasul nostru, sunt cele 5 elemente universale. Da? A apărut de curând și cel de-al 5-lea element. Ăsta care domniile lor deocamdată merg în ceață, în umbră și dacă mai întind prea mult degetul către ele, știe el Dumnezeu cum să puncteze chestia asta. Și în toată forma asta, de-aia spun și accentuez că îl simți pe Dumnezeu, sufletul niciodată nu te minte, să fie clar. Deci este cel mai bun detector și este cel mai bun sfătuitor, pentru că este antena ta între tine și Dumnezeu. Nu se există argumente. Pot să fie, sunt o serie întreagă de filozofii pe tema asta.
și o serie întreagă de argumentări științifice, matematice, fizice, chimice, cum vreți să le luați. Punct, totul e acolo, la el. Și toată sfera asta în care Dumnezeu m-a ținut în tot momentul ăsta, într-o pace desăvârșită, îmi răspunde: ca să nu fiu singur în nemurirea mea. V-am redat mot-a-mot. Momentul ăla, bineînțeles că mi s-au explicat, în fracțiuni de secundă ți se explică totul. Înțelegi totul. Simți totul. Iar acest răspuns atât de simplu, de nobil, de blând, de frumos, de complex, a fost cireașa de pe tort și am spus: Doamne, să rămână, Doamne. Asta a fost răspunsul lui Dumnezeu la ultima mea întâlnire cu El. Ca să nu fiu singur în nemurirea mea. Punct. Pentru mine, alte comentarii n-au mai avut loc nici cu conștientul, nici cu subconștientul, nici cu nimic. A fost acceptul sufletului meu, răspunsul la tot și la toate. Și de fiecare dată, în fiecare moment al liniștii mele, așa când ies din viața cotidiană, îi mulțumesc lui Dumnezeu. Îi mulțumesc lui Dumnezeu. Aici pun capitolului 2 și vă doresc din suflet să începeți să vă simțiți cât mai bine voi cu voi, să vă iertați și să iertați și să iubiți.